Bună ziua și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. Jucăm niște custom subs. Am primit și o mapă de la cineva. Înainte să începem de fapt acest episod, aș vrea să-i fac o scurtă promovare lui Matei Hurducaș, care imediat își va schimba numele în Mondial Games. Are și el 8 abonați, postează videoclipuri, puteți trece pe la el cu câte un like, dați și un subscribe și nu uitați desigur să apăsați butonul de like dacă doriți în continuare episoade de Minecraft. Hai să jucăm și noi așa normal. Ok, armură, mâncare și altă. Ok. Hai că avem chestii pe aici. Nu cred că o să iau chiar toată mâncarea. Putem să ne punem așa pe dificultate. Dar cred că putem ieși. De fapt, că nu vreau să aud slime-uri. Level 1, mini survival. Stați doar puțin să ne aranjăm și noi astea pe aici. Bun. Level 1, mini survival, așa. Uitați aici două făcuțe. Și aici maro. Am probat mapa înainte și astea nu erau aici. Haideți să scăpăm de ele. Mai era o vacă. Nu mă interesează de ea. Bun, deci avem un mini survival. Știm ce trebuie să facem. M-am impresia că nu avem crafting. Bun. Hai să facem și noi un crafting. Aș putea țelișa pentru că avem direct în copul ăsta de diamond, dar hai să ne trișăm. Sunt băieți GJ. Facem și noi un teren de lemn. Care te fac? Trei bucăți de piatră și colo. Nu scuzați pentru cum se mișcă, adică nu înțeleg de ce. Am eu acum o chestie la Minecraft așa. De aici asta că nu trebuie pe cuptor. Nu știu ce să vă mai zic, nu prea am eu un subiect acum de povestit. Nu cred că asta nu ne poți aici destul stone. Da, ca să nu cădem în voi dacă e. Da, știm. Nu. Nu pot să cred. Deci nu avem altceva de făcut decât să sărim mini survival-ul.
Deci ați văzut și voi, nu ne-a pus destul piatră, trebuie să-l împești, până la urmă că stăm voie și cu shift-ul. Ok, cred că aici trebuie să găsim chestiile alea, mă gândesc că o fi screen de acolo. Nu putem vedea. Găzul că e pe cealaltă parte. Ok, deci cred că avem nevoie de astea. Uite aici floarea. Uite aici luna albastră. Am găsit și bookshelf-ul, numai că doar cu siltaj, cred că îl putem lua. Să luăm numai cărțile din el. Aici. Gestul. Aici mai moare ceva. Da, uite sandstone-ul. Nu cred că ne-l dă. Nu ne-l dă, țineți minte că am luat sandstone, uite nimic. Aici? Aici era. Nu cred că are să iau ăla. Bun, și avem floarea asta. Să zicem că ăsta e bookshelf-ul. Și chestia. Uite blocul de diamant aparent. Da, nu o să luăm că va dura prea mult. Deci să zicem că l-am luat. Ce nu mai trebuie? Hai să scoatem astea. Un pat. De ne vezi putere, eu găsi un pat aici. Nu cred că este. În schimb, avem asta. Și piatra aia cu creeper. Deci pe aici nu e nimic. Uite aici avem ăla. Ok, să zicem că următor că nici pe asta nu ne poate da. Dar nu știu unde e piatra cu creeper-ul asta și patul, adică gândiți-vă unde ar putea fi în camera asta. Sincer, nu cred că le-a pus. Deci asta e cea mai proastă mapă ever făcută. Trivia, ok. Cred ce s-ar putea întâmpla aici. Cum mă cheamă? N-am zis sau George? N-ai zis. Câți ani am? 9? Nu, n-ai zis. Câte canale ai? 2, asta știe toată lumea aproape. Da, am 2 canale în caz că nu știați. Ok, mini XD, mișto, frumușeală. Deci a fost cea mai scurtă mapă de 8 minute și cea mai de rahat. Scurtă și de rahat, frate. Măcar îmi place XD-ul. Deci, da, cam pe aici vom încheia noi acest episod. Nu uitați să apăsați butonul de like și, desigur, să ne treceți și pe la Matei Hurducaș. La revedere, dragilor!